Am revenit la videoconferința Profit Energy Forum cu al doilea panel al acesteia, care va avea ca temă centrală de discuții investițiile atât de necesare în sectorul energetic românesc. Și aș vrea să le urez bun venit speakerilor din acest panel, respectiv doamnei Lăcrămioara Diaconu Pintea, membru în directoratul Complexului Energetic Oltenia, domnului Claudiu Chirețu, administrator special Electrocentrale București, doamnei Carmen Neagu, CEO GSP Power, doamnei Oana Bucur, TF Digitalization Leader la Federația Patronală Petrol și Gaze, și domnului Teofil Mureșan, președinte Nova Power Gas din cadrul grupului E-Infra. Și propun să intrăm direct în materie cu doamna Pintea. Bună ziua! Pe care aș vrea să o întreb câteva chestiuni legate de planul de restructurare și decarbonare al complexului energetic Oltenia. Și cel mai important, mi se pare pentru început, să aflăm dacă există momentan vreun semnal de la Bruxelles cu privire la acest plan și de ce natură ar fi acest semnal. Bună ziua și mulțumesc de invitație. Vă ascult, doamna Pintea. Ok. Deci mulțumeam de invitație și mă bucur să fiu în același panel cu câțiva oameni pe care îi cunosc. Odată cu trimiterea planului la Bruxelles, să vorbim despre acest plan care e cel mai important lucru care s-a întâmplat în compania noastră în ultimele luni. Planul a fost trimis pe 31 august la Bruxelles, planul de restructurare care conține și o amplă componentă de investiții, de decarbonare. A fost elaborat în cursul verii. Este o cerință clară care derivă din acel ajutor de stat de salvare pe care compania l-a primit la începutul anului, datorită dificultății financiare, datorită dificultății de a achiziționa, îndeplini obligația de certificate de carbon. Și era un must pentru companie să-l depună la timp. Aveam 6 luni să pregătim acest plan și am lucrat aici cu un consorțiu condus de PricewaterhouseCoopers, PwC, și acum suntem în așteptare. Da? Deci l-am trimis, am avut consultări cu Bruxelles pe timpul verii, am primit câteva direcții în care să ne ducem, cu conținutul, cu diverse milestones, diverse ținte pe care trebuie să le atingem, cum ar fi restaurarea viabilității financiare a companiei pe termen mediu și lung, deci nu ceva imediat care se întâmplă la anul viitor. Evaluarea încă este în derulare. Nu e un motiv de îngrijorare, nu e nimic surprinzător. Discutam și cu cei de la Consiliul Concurenței, practic ei sunt reprezentanții României care discută cu Digi Competition, pentru că există un mare element de complexitate. Odată este o durată foarte amplă, 5 ani, este o sumă foarte mare, 3,5 miliarde de euro. Și mai avem un aspect, ajutorul de stat pe care îl accesăm, noi încercăm să-l accesăm, care este unul individual, are și o componentă de fond de modernizare, care este o schemă pentru care sunt mai multe companii, pot fi mai multe companii eligibile. Și am văzut pe cei de la Bruxelles puțin încurcați de situație, găsind că e o situație fără precedent. Astfel încât dacă tragem linie, această perioadă de evaluare pe care o are Bruxelles, un pic mai lungă, este normală. Noi suntem într-o perioadă de prenotificare, ne așteptăm la întrebări, solicitări de clarificare și ulterior să intrăm într-o fază finală după ce închidem prenotificarea, să ajungem la faza finală, cea de notificare, pe care sperăm noi să o vedem închisă până la finalul anului 2020.
Vă doresc din suflet acest lucru. Pe de altă parte, pe lângă acest plan de restructurare și de decarbonare, care, cum bine ați spus, este pe termen lung, bănuiesc că există și exigențe mai presante și există, evident, și activitatea de zi cu zi care trebuie finanțată. Aș vrea să vă întreb cum stă complexul din acest punct de vedere și mai ales când e următorul termen de plată pentru una din cheltuielile cele mai împovărătoare ale companiei, respectiv cu certificatele de emisii de gaze cu efect de seră. Da, situația este una stabilă, situația financiară este una stabilă și ajutorul de stat de care vorbeam, ajutorul de salvare primit la începutul anului ne-a ajutat să echilibrăm cash flow companiei. Ne-a ajutat și revenirea cumva a pieței de electricitate, pentru că, evident, în prima parte am fost foarte afectați de situația de pe piața de electricitate și cu privire la cerere și cu privire la prețuri, astfel încât ne așteptăm să închidem, din punct de vedere al cash flow-ului, într-un mod echilibrat finalul de an. Dar, evident, vine, cum spuneați, vine aprilie, anul viitor, care este deadline-ul. În fiecare an e același, deadline-ul de conformare. Știți deja cât aveți de plătit sau ați estimat deja? Cât veți avea în aprilie? Da. Prețul cred că va fi o sumă mai mare, pentru că prețul CO2-ului a fost în creștere imediat după oarecum revenirea, cum spuneam, a pieței de electricitate. Am văzut între 25 și 30 de euro, dar mai curând s-a fixat undeva la 26-27 de euro pe tonă CO2, astfel încât suma de plată poate fi undeva între 200 și 250 de milioane de euro, mai curând spre 250, dacă rămâne în acest fel. Acum, evident că pe final de an vedem iarăși un impact al COVID-ului, o revenire, ceea ce poate să pună presiune pe preț din nou. Dar oricum este o sumă care se duce peste 200 de milioane de euro. Vă mulțumesc. Întreb în legătură cu proiectele concrete de investiții de decarbonare ale complexului. Acestea au fost făcute publice așa ca listă. Aș vrea să o întreb pe dumneaei care dintre cele de pe această listă care vor demara primele și deci care vor avea și șansa de a fi finalizate și puse în funcțiune în primul rând. Da, sigur, mi-ar place să vorbesc de proiecte, dar aș face o paranteză care are legătura și cu întrebarea, cu timingul acestor proiecte. Ele vor fi finanțate și această oportunitate pe care o are Complexul Energetic Oltenia, acum folosirea atât a fondului de modernizare, cât și, sperăm noi, și a fondului de tranziție justă. Lucrul ăsta va deveni clar poate în următoarele săptămâni, dacă putem accesa și acest fond. Aceste tipuri de finanțare ne permit nouă menținerea unui calendar foarte strâns și strict, dar în același timp aceste fonduri sunt la început de drum. Și evident că finalizarea ghidurilor de finanțare vor avea un impact asupra timingului proiectelor noastre. În ceea ce ne privește pe noi, clar avem un plan pe 5 ani de investiții, el e undeva la 2 miliarde de euro, din care 1,4 miliarde vizează investiții în capacități noi, restul fiind dedicat investițiilor în active existente. Pentru că vom păstra undeva la 50% din activitatea care are legătură cu cărbunele, fie de minerit sau de capacități energetice de producție pe bază de cărbune, pentru o perioadă ulterioară celei de restructurare și evident că trebuie să continuăm să investim și acolo. Cu privire la capacitățile noi, vorbeam și în comunicatele noastre de presă anterioare de grupuri pe gaz, la Ișalnița și la Turceni, undeva la 1200 de megawatts. Încă nu am finalizat configurația, urmează să o definim evident și în urma procesului de selecție, de licitație, dar studiile de fezabilitate sunt
analizate și diversele recomandări pe care le avem acolo ne duc undeva la această capacitate pe gaz, care practic ne transformă în probabil cel mai mare consumator de gaz din România în următorii ani, după ce vom pune în funcțiune aceste grupuri. Ele vor fi puse în funcțiune conform planului în 2026. De asta spuneam că e un calendar foarte strict, foarte agresiv, dar realist. Centrala de la Brazi, în care am fost implicat atunci când eram în Petrom, a fost realizată în 5 ani și cred eu că e un best practice pe care îl putem replica și la CO. Investițiile în parcurile fotovoltaice, ele sunt undeva în jur de 700 de MW ca și capacitate și evident le vom demara și au șansă să fie primele puse în funcțiune, ținând cont că ele pot accesa acele axe prioritare din fondurile de care vorbeam mai devreme și vor fi puse în funcțiune în 2023. Cam asta este orizontul de timp de care vorbim. Și sperăm noi să putem accesa, cum spuneam, aceste fonduri imediat ce lucrurile devin clare. Suntem gata să intrăm în fondul de modernizare, în schema de aplicare. Fereastra s-a deschis de curând, a fost deschisă de MEMA și, cum spuneam, studiile noastre de fizabilitate împreună cu demersurile pe care le facem în paralel ne dau încredere că putem să fim printre primii care accesează această schemă de finanțare. Pentru noi este o fereastră imensă de oportunitate pe care vrem să o fructificăm și nu sunt singurele investiții la care ne gândim. Vor fi și investiții sau un efort suplimentar dacă ne permite și fondul de tranziție justă în direcția creării de locuri de muncă, reconversiei profesionale sau reprofesionalizării angajaților, atât ai noștri cât și cei care sunt în zonă. Și aici cred eu că putem folosi conferința ca un call for action, pentru că acest fond de tranziție justă este perechea fondului de modernizare. Și Ministerul Fondurilor Europene chiar a lansat această săptămână, a fost un kick-off meeting condus de domnul ministru Boloș, în care au participat, am fost impresionată, undeva la 70-80 de reprezentanți ai comunităților locale și operatori, cred, în principal orașe, comune din județele afectate, că sunt 6 județe: Gorj, Dolj, Hunedoara, Prahova, Galați și Mureș, cele 6 județe care pot accesa aceste fonduri și care pot investi atât în tehnologie, în energie, în infrastructură, în digitalizare, da? Dar și în reconversie, în adresarea acelui impact social pe care îl are tranziția energetică. Se vorbește mai puțin de acest fond, toată lumea vorbește de fondul de modernizare, însă vine din spate puternic și acest fond de tranziție justă, care are undeva la 2 miliarde alocat acolo. Dar pentru a folosi acești bani e nevoie de un plan teritorial de tranziție, în care owner de proces clar va fi Ministerul Fondurilor Europene la nivel central, dar la nivel local vor fi consiliile locale, cel mai probabil, însă va fi nevoie de o coaliție. Și de asta am zis că e un call for action, pentru că va fi nevoie de implicarea tuturor operatorilor din zonă și tuturor stakeholderilor pe care îi are la nivel local. E limpede că va fi nevoie de un mare nivel de coordonare între diverse tipuri de entități, de la autorități locale, la companii naționale, la companii locale, guvern și așa mai departe. Vă mulțumesc mult!